Covrigi simpli de post. O rețetă de bază pe care o puteți modifica după bunul plac. Se face un aluat destul de tare din făină, sare, zahăr, drojdie și apă călduță, care se lasă la crescut 30 de minute. Am folosit drojdie Pacmaia și o făină 650. Găsiți toate ingredientele și cantitățile în descriere. Dacă nu îi faceți de post, se înlocuiește toată apa din rețetă cu lapte. Bineînțeles că vor fi mult mai gustoși. Aluatul pentru covrigi nu necesită multă frământare. Se amestecă doar până s-au încorporat bine toate ingredientele. După ce a stat la crescut, aluatul se împarte în bucăți de câte 100 de grame. Se rulează în suluri de 60-65 de centimetri lungime. Fiecărui sul îi se dă forma specifică de covrig și după ce am terminat pe tot, se lasă la crescut 15 minute. Covrigii se opăresc în 2 litri de apă cu o linguriță de bicarbonat de sodiu pentru 2 minute. Se scot cu o spumieră. Se pun direct pe tavă dacă aveți o tavă perforată ca această tavă Pyrex sau dacă nu, pe hârtie de copt. Se face un amestec de făină, apă și sare cu care se ung covrigii. Pot fi lăsați simpli sau presărați cu semințe sau cristale de sare. Se dau la cuptor pentru 20-25 de minute la 220 de grade. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!